prieteni, bine ați venit sau revenit pe acest canal și astăzi face iar slime, pentru că celălalt de data trecută puteți vedea în episodul trecut. Numim și pentru că lipiciul acela nu este bun, nu vă recomand să faceți cu el pentru că nu poate face nimic, practic. Și haideți să începem, vom avea nevoie de lipici neapărat din acesta. Activator, lipici, ceva în care să amestecăm și în care să-l ținem. Și ceva cu care să amestecăm. Și vom avea nevoie de... Eu voi face pe asta pentru că sunt pe și mi-e frică foarte mult să nu murdăresc. Așa, să deschid eu. Nu pot. Stați, îmi trebuie ceva. Stați, îmi revin. O să iau un compas. Și vom încerca să facem. Ce? Gata? Și să turnăm. Nu vom turna nici foarte mult, dar nici foarte puțin. Am turnat, gata. Cam atâta. Vom pune și lipici. Nici foarte mult, dar nici foarte puțin. Nu pot nici lipiciul să desfac. Gata. Așa. Amestecăm. Pentru că nu mai aveam altceva ce să punem, aș fi avut și colorant, dar nu vreau eu. Mi-e frică că n-a. Sau să mai pun ceva. Nu, lăsați. Dacă o să mai fac un video tot cu același slime, numai că n-a alt. Așa, am pus activator. Se face slime, iubi. Ia uitați. Așa vom mai pune. Se formează. Ia uitați, s-a format. Mai punem puțin activator. Și să vă mai zic că acel slime pe care l-am făcut în episodul trecut făcea și lăsa apă, dar nu știu de ce. Deci chiar nu știu. Îi mai trebuie foarte mult activator. Nu știu de ce am mâna pe el. Am mai pus puțin activator. Amestecăm foarte bine. Că poate nu s-a prins, pentru că n-am amestecat bine. Mai este șmecher. Dar mai trebuie activat. Pentru că este foarte lipicios. Îl amestec cu mâna, după cum vedeți. Este foarte lipicios. Ia uitați, mi-a ieșit acesta mai bine. Cred că este primul slime de acest canal care este așa. Și este foarte moale. Nu știu cum o să închid camera, pentru că cred că m-am zis în episodul trecut că eu filmez cu telefonul și mi-e frică să nu mă repede. Ia trebuie niște activat ca să nu se mai lipească. Ia uitați. Să luăm de pe mâini. Haide mâini, ia-te! Și bine, cam acesta a fost și acest slime. Ia uitați. Acesta se întinde cât unul mare. Acesta se întinde cât acelea pe care le-am făcut. În primul episod am făcut ca și un clay și în al doilea un nimic. Pentru că acel am mai încercat odată, nu știu când, să fac ceva cu acela. Dar nu mi-a ieșit. Nu știu de ce am pus și acel video pe YouTube. Pentru că niciodată nu mi-a ieșit. Dar nu înțeleg ce are lipiciul ăla și scenariul ăsta. Că până la urmă este tot lipici. Da. Și ia uitați și șmecherie. Se întinde mai mult decât telefonul.
telefonul meu. Dacă vă pun așa, dar este mai mare decât telefonul meu. Îmi place și aici o să închid acest video. Acesta. Acum nu se mai lipește, bineînțeles. Și papa, ne vom vedea data viitoare cu un nou slime, pentru că pe acest canal vreau să fac numai slime-uri sau Q&A-uri câteodată. Dacă vreți puteți să-mi lăsați întrebări pentru Q&A în secțiunea de comentarii și eu voi face în videoul viitor un Q&A. Pa!